Trăim împreună. Ne distrăm împreună. Ne plăcem și ne admirăm reciproc. Oferim tandrețe și afecțiune. Oricine am fi, de pe orice continent am venit, ne bucurăm de compania celuilalt. Avem nevoie de încrederea și protecția celuilalt, de aceea avem grijă unul de altul. Confortul este primordial. Sănătatea este esențială. Pentru a preveni bolile, există veterinari. Pentru a le trata și îngriji când sunt bolnave, există veterinari. Pentru a garanta că putem continua să trăim împreună, există veterinari. Veterinarii sunt mai mult decât simpli doctori de animale. În cabinetul propriu, la fermă, în serviciul public, de-a lungul lanțului alimentar. Veterinarii contribuie la protejarea sănătății umane. Oriunde ai fi, întâlnești veterinari în viața ta de zi cu zi.